Bine ați venit la un nou videoclip din seria Break the News. Dacă nu ești la curent cu ce s-a întâmplat săptămâna asta în trapul românesc, ce vrei să afli, ai nimerit perfect. Înainte să începem acest videoclip, nu uitați să ne lăsați un follow pe pagina noastră de Instagram, Break the Law, și să vă abonați pentru mai mult content de genul. Anul 2022 a început prost pentru fanii duo-ului Petru Ștefan și Insebi, deoarece aceștia au anunțat că piesa Lux este ultima lor colaborare. În continuare, Bacovii a lansat prima piesă de pe noul său album intitulat Kira. Iar dacă tot suntem la capitolul albume, Marco Glass anunță că Bando 3 este în lucru. După ce piesa Tabar a avut un succes foarte bun, Cipi și Shelly au hotărât să lanseze și remixul acesteia, însă de data aceasta în formula MGK, Inisebi, Nicu și Aron. Tehnologia gen pistol, nu se poartă pistola cum se poartă telefon. Spală puștanii pe creier, dar nu-i spală cu șampon. Mulțumesc, Doamne, eu pe creier sunt campion. Vorbești de succes. Tot pe canalul nostru de YouTube am mai lansat 3 interviuri cu Scuze, Aron și Inisebi, iar la finalul concursului de pe pagina noastră de Instagram, pe baza voturilor voastre, MGK este artistul anului 2021. Artiștii sunt puși pe treabă și ne oferă părți din piesele cu care își fac debutul în noul an. Câțiva dintre aceștia sunt Aron, Nuțu, MGK și Inisebi. Perechet a lansat și el piesa Oamenii, la care nu a folosit autotune. Cam asta s-a întâmplat în trapul românesc săptămâna aceasta. Lăsați-ne în secțiunea de comentarii ce credeți că se va întâmpla data viitoare.